Nu te plânge. Nu te plânge de vrăjmașii care te pândesc într-una. Ei te fac să-ți aperi pașii de însoțirea cu minciuna. Cui vrea Dumnezeu să-i țină viața în căile înțelepte, îi dă ori vrăjmași să-l mustre, ori prieteni să-l îndrepte. Nu te plânge de întristarea ce ți negurează fața, ea te apără de starea ce ți-ar nimici viața. Când vrea Dumnezeu să țină legătura Lui cu tine, lasă și întristări să-ți vină, ca să-L cauți mai cu suspine. Nu te plânge niciodată decât de credința mică. O credință adevărată nu se plânge de nimică, ci te bizuie și încrede pe iubirea Lui cea mare, care lumea nu o vede, dar e cel mai dulce soare. Amin. Nu te teme, crede. Nu te teme, crede și ai să fii scăpat. Dumnezeu îți vede calea neîncetat. Cât de crunt să fie leul furios, nu te teme, vie, tare e Hristos. Fie cât de mare crucea care o sui, mergi cu fiecare pas pe urma Lui. Fie cât se vede munți și sus și jos, nu te teme, crede cât ești cu Hristos. Fie cât de amară cupa care o bei, pentru El să-ți pară dulce când o iei. Fie cât se vede foc și sus și jos, nu te teme, crede cât ești cu Hristos. Fii în cât de adâncă apă aruncat, lângă tine o stâncă fiva neîncetat. Fie cât se vede val și sus și jos, nu te teme, crede cât ești cu Hristos. Fie cât de grele curse în calea ta, Dumnezeu din ele tot te va scăpa. Fie cât se vede zid și sus și jos, nu te teme, crede cât ești cu Hristos. Fii în cât de lungă negură cuprins, fii pe orice strungă cât de îngustă împins, fie cât se vede iad și sus și jos, nu te teme, crede cât ești cu Hristos. Fie cât se vede numai șerpi și lei, nu te teme, crede, calcă peste ei. Tot ce acum se vede fiți-va luminos, nu te teme, crede, viu e în veci Hristos. Nu te îndoi, ci crede. Nu te îndoi, ci crede că după orice nor e un soare și mai dulce, e un rod și mai gustos. Nu norul este veșnic, ci soarele e acel ce învinge și rămâne atotputernic El. Nu te uita la tine că ești atât de slab, nici la vrăjmașul care te-ar nimici de grab. Nu te uita la ziduri, la porțile de fier, la ura ce scrâșnește, ci uită-te la cer. Nu te îndoi, ci crede că dincolo de tot veghează Dumnezeul puternic, Sabaoth. Că niciun păr nu scade, că nici o clipă nu-i, că nu-i nicio încercare decât prin voia Lui. Că dacă crezi puternic, nimica nu-i spre rău, ci totul se va întoarce spre un veșnic bine al Tău. Nu te îndoi, ci crede că în ceasul cel mai greu, clipită de clipită, veghează Dumnezeu. Amin. Nu te îngrijora cu gânduri că o să n-ai ce să mai faci, că pe zi n-o să ai mâncare, iar pe noapte ce să îmbraci, că pe vară n-o să ai apă, iar pe iarnă n-o să ai foc. N-avea teamă, n-avea teamă, nu te îngrijora deloc.
Oare nu-i mai scumpă viața decât hrana oricui cui? Oare n-are grijă Domnul de orice făptura lui? Oare păsările ară? Oare crinii torc sau țes? Cine poartă? Cine poartă grija lor așa de ales? Chiar și vrăbioara care niciun ban nu dai să o iei, Tatăl nostru nu o uită, ci adună hrana ei. Chiar și un crin, o biată iarbă, ce azi este, mâine nu-i, Tatăl nostru îl îmbracă în grija lui. Nu te îngrijora cu teamă pentru viața ta văzând pe vrăjmașul care vine ca un leu amenințând, mai aproape și mai tare decât leul furios. Nu te teme, nu te teme, este Domnul tău, Hristos. Caută numai neprihana Domnului întâi și întâi și a Lui Sfântă Împărăție și apoi liniștit rămâi. Toate celelalte, toate, pe deasupra se vor da. Tatăl nostru, Tatăl nostru, poartă pururi grija ta. Amin. Nu ți-am cerut vreodată. Nu ți-am cerut vreodată, Iisuse, avuție. Nici n-am râvnit înălțare în ochii acestui veac. Nu foame după aur, nici sete mi-a fost mie, ci numai de iubire eu m-am simțit sărac. N-am însetat de slava lumească niciodată, nici ți-am adus ofrande pentru câștig lumesc. Dar ca un strop, Iisuse, de dragoste curată, nimic n-a fost pe lume mai tare să-mi doresc. Pe acest strop de iubire am dat cât nu pot spune și aș fi mai dat cât aur aș fi putut avea. Când i-am cuprins lumina, am stat ca în rugăciune și m-am înălțat spre ceruri când m-am plecat spre ea. Nimic nu-ți cer nici astăzi, Iisuse al meu, nici unde, ci numai stropul dulce pe care l-am gustat. Să mi-l prefaci izvorul cu nesfârșite unde, din care să beau veșnic, răpit și îngenunchiat. Amin.